Bună ziua! Vreau să vă prezint un capac circular sau un liuc, cum ne-am obișnuit noi să-i spunem. Este o lucrare exclusivă, atât ca funcțional, cât și ca aspect vizual. Funcțiile de bază a acestui capac sunt următoarele. Închiderea deschizăturii pentru scară între nivele, oferă un aspect vizual neobișnuit, oferă confort la deschidere-închidere. Aici putem vedea mânierul de desubt cu bandă magnetică. În poziție deschisă, capacul ne oferă îngrădire totală a deschizăturii scării, ceea ce ne oferă un plus de siguranță și confort în exploatare. Deschiderea și închiderea este posibilă pe ambele părți. Partea de deasupra a capacului este dotată cu un mecanism de blocare pentru cazurile în care este necesară intimitate. Capacul pe interior este căptușit, iar pe exterior fanera șponată stejar. Aici putem vedea metoda de prindere ascunsă a balustradei de capac. Este un articol de tip consolă care se divizează în mai multe module, ușor poate fi asamblat și dezasamblat. În imagini, spre exemplu, putem vedea fixarea balustradei de capac. Cum spuneam, este un articol exclusiv care nu are analog, singurul existent fiind în Republica Moldova. Un astfel de articol puteți comanda la mine. Scrieți, sunați, ripostați.